Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, știți deja. Să nu uitați că sunteți minunați, puternici și importanți. Astăzi facem previziunile pentru weekend, 29 și 30. Să vedem ce mesaje importante avem. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați. Ce nu, să lăsați deoparte. De asemenea, vă mulțumesc tuturor pentru mesajele pline de gânduri bune, de energie pozitivă, pentru tot sprijinul și tot suportul vostru. Iar dacă ești aici pentru prima dată, îți urez bine ai venit. Te poți alătura acestei frumoase comunități și canalului prin abonare. Poți aprecia și acest clip pentru că asta mă ajută pe mine aici în discuțiile din culise pe care le am cu algoritmul din YouTube. V-am povestit și ieri că algoritmul în ultima vreme nu prea mai face diferența între oameni și roboți. Și dacă noi interacționăm, se convinge că mai am încă suflet și minte pe deasupra. Merg pe o singură variantă astăzi, știți că lucrez la zodii. Iulie este o lună lungă din punct de vedere al tranzitelor astrologice și trebuie să mă concentrez mult pe tranzite, pe fiecare hartă în parte, pentru fiecare semn în parte. Am și eu treburile mele de făcut, m-a ajuns puțin oboseala, trebuie să mărturisesc, dar lucrez la ele cu drag și vor fi postate în curând pe măsură ce le și filmez. Acum, acest weekend este important pentru că retrogradează Saturn, pentru că până pe 15 noiembrie vom fi cumva confruntați de eul nostru supraconștient, dar și de inconștientul colectiv, să vedem cum stăm cu discernământul, să vedem cât de maturi suntem, cât de responsabili suntem, cât de idealiști, cât de înțelepți. Practic, în această perioadă, Saturn ne scoate la iveală, să spunem, întrebările pe care ni le putem pune noi despre piedicile și progresul nostru propriu. Acolo unde ne sabotăm sau acolo unde avem încredere în noi înșine că putem reuși. Retrogradează Saturn în Pești și eu voi aborda puțin diferit această retrogradare, pentru că sunt convinsă că pretutindeni găsiți informații despre acest eveniment, dar nu este nimic de speriat, cel puțin din punctul meu de vedere. Să privim cu mintea limpede către tot ceea ce se întâmplă, pentru că Jupiter în Gemeni amplifică informațiile, amplifică curentul, pur și simplu curentul, pentru că Gemeni înseamnă grai, gândire, intelect și cuvântul. Așa și cuvântul se duce practic informația și se răspândește fără să ne dăm seama dacă este și bine ce se răspândește sau nu. Saturn înseamnă lordul karmei, este guvernatorul Capricornului, unde a stat Pluton o lungă perioadă de timp și Pluton înseamnă transformarea. Avem acele 2 luni pline despre care v-am vorbit, una am avut-o deja, cealaltă urmează să aibă loc pe 21 iulie, una a fost la 1 grad, cealaltă se produce la 21 de grade. Practic avem 0 care este lăsat în afară și avem toate arcanele majore din tarot. Toată călătoria noastră pe aici prin spațiul terestru până pe 15 noiembrie. Cam asta se va întâmpla, sau cel puțin așa văd eu lucrurile și le văd cumva dincolo de ceea ce este mainstream sau popular acum. Se pot încheia niște lucruri, putem ajunge la niște concluzii, dar sunt niște concluzii reale. Peștii ne vorbesc despre spitale, despre durere, despre izolare, despre sacrificiu, dar și despre a transcende toate acestea, despre conexiunea cu divinitatea, cu câmpul unificat de energie. Practic, eu când mă uit la arhetipul peștilor, mă gândesc la tot și la nimic. Pentru că asta înseamnă. Arhetipul peștilor ne învață cum să ne dizolvăm pentru a fi ca valul în ocean. Parte dintr-un întreg, dar fiecare val autentic, cu propria sa formă și caracteristică, în modul propriu.
autenticitatea va fi foarte valoroasă în perioada ce urmează. Această zi de 29, dacă o privim prin perspectiva cheilor genelor, ne vorbește despre devotament și despre angajament, iar în umbră sau în vibrație joasă vorbim despre dezinteres. Uite cum acum Saturn ne ajută să ne recăpătăm interesul, să facem ceva practic pentru viețile noastre, pentru a ieși din zonele de sacrificiu. Dacă ceva nu ne place, plecăm. Dacă ceva nu ne place, evident, dând dovadă de altruism și de empatie, ne îndepărtăm de cine ne face rău. Nu putem sta într-un loc, alături de un om, la un loc de muncă, dacă acel loc de muncă sau om sau situație ne îmbolnăvește. Pentru că atrage după sine durere, disconfort, boală și tot ce poate fi mai rău. Deci până în noiembrie avem ca temă abordarea aceasta foarte matură a lucrurilor. Doare, nu doare, înțelegem, ne vindecăm, căutăm informații care să ne ajute să depășim toate aceste provocări. Și următoarea zi, numărul 30, ne vorbește despre beatitudine, despre lejeritate, dar la nivel mai jos, într-o vibrație mai joasă, despre dorință. Vorbim despre dorință la nivel lumesc, vorbim fix despre arcana diavolul, toxicitate, sexualitate, atașament, codependență, lucruri pe care le vreau să mănânc, să simt gustul, să exagerez, să fiu indulgent. M-ați înțeles voi. Deci acest weekend este foarte important pentru evoluția noastră, pentru a trece dincolo de acest lumesc de care suntem înconjurați și care, fie vorba între noi, este propagat. A avea mintea ocupată fără să mai vedem nimic în stânga și în dreapta. Ne putem gândi, putem face de fapt o comparație cu aceste evenimente și ochelarii de cal. Ce vrem? Să fim bine, dar la un nivel înalt, unde suntem sănătoși, unde suntem în armonie, sau lăsăm lucrurile așa cum sunt și ne bucurăm din când în când de câte o mică reușită, de câte ceva, dar ignorând, de fapt, cauzele profunde care ne aduc disconfort în rutină sau zilnic. Ideea este să știți că se poate. Potențialul este ca fiecare dintre noi să reușească în lunile ce urmează, să se vindece și să conștientizeze unde este autosabotajul. Îl vom avea și pe Neptun în retrogradare acolo lângă Saturn și care ne arată acum cum putem avea totul sau nimic, căci asta înseamnă zero. Hai să vedem ce ne mai aduce ziua. De pierdut n-avem nimic, doar de câștigat. Oh, ce frumos! Avem recunoștința, ne simțim bine, să ne vindecăm, să fim mulțumiți. Este o perioadă prin care putem atinge o stare de bine. Exact cum spune și numărul 30, beatitudine, împlinire, să ai liniște sufletească, să fii bine, tu cu tine, dar pe interior. Și aici spune să-ți umpli cupa de iubire cu bucurie sacră. Da, pentru că peștii vorbesc despre sacralitate. Cupa de iubire în sensul că în sufletul tău să domnească liniștea, armonia, empatia, înțelegerea. Toate aceste lucruri te vor ajuta pe tine până la cel mai mic amănunt al vieții tale. Nu rămânem la nivel de filosofie. Toate aceste stări, aceste emoții sunt frecvențe care vor atrage în viața ta lucrurile pe care tu ți le dorești, dar desigur lucrurile care îți sunt utile și potrivite acum. Și aici avem intenție brută. A venit vremea să îți trasezi o intenție brută. În funcție de intenția ta poți manifesta. Poți aduce din planul eteric în planul material lucruri importante, lucruri care sunt de suflet și care chiar contează. Dar pot fi și darurile tale ancestrale. Pentru că și Jupiter și pești aici ne vorbesc despre talent. Și lucrurile funcționează în arhetipul peștilor pe imagini, pe artă plastică, pe muzică, pe cărți, pe toate lucrurile care pot reprezenta pentru noi ceva din care să ne amintim. Și uite că poți accesa amintiri. Amintiri care să te ajute să te vindeci.
dansul etern. Roata vieții, sigur că da, pentru că despre asta vorbește Saturn, fiind karmă, roata în care ne învârtim, și să alegi calea prin care să te eliberezi de rezistență, de lanțurile arcanei diavolului, lanțurile acelea pe care le avem în arcana diavolul. Avem 7 de bâte, 3 de monede, magicianul, asul de spade, asul de monede și regele de spade. La nivel general, așa, cum vă poate fi weekendul? Este un weekend în care aveți treburi administrative foarte multe de făcut și s-ar putea să fie nevoie să depuneți un efort consistent până când lucrurile respective capătă contur în viața voastră. Nu știu ce aveți de făcut aici, cumpărături sau să mergeți la întâlnire, aveți niște obligații, niște responsabilități în acest weekend. Poate fi și să mergeți undeva unde să dați o sumă de bani, dar una peste alta este un weekend pentru responsabilități și să știți că vă vor ajuta cumva toate aceste lucruri mărunte pe care le faceți în acest weekend să trasați linia energetică pentru această retrogradare a lui Saturn. Pentru că acțiunile noastre creează, desigur, că niște efecte și efectele acelea vă vor susține pentru întreaga perioadă. Un weekend pentru ordine, pentru curățenie, pentru disciplină, pentru comunicare. Este un weekend poate cu întâlniri sociale, este mult dinamism aici, pot fi drumuri pe care le faceți, dar sunt cu sens. Regele de spade face lucrurile cu sens, nu se implică și nu se aruncă în lucruri care sunt irelevante. Acest weekend poate fi relevant, dar s-ar putea să fie nevoie să depuneți voi un efort consistent în a vă ține de niște chestii pe care le aveți de făcut. La nivel de relații, aici s-ar putea să fie o discuție despre cine, cum și unde se ocupă de niște lucruri, pentru că avem acest 7 de bâte care spune gata, m-am hotărât eu să fac niște lucruri și voi, în discuție cu partenerul vostru aici, să fiți nevoiți să faceți treburile pe care vi le-ați propus singuri, pentru că partenerii voștri poate sunt distrași sau au altceva de făcut. Sau să fie vorba despre o mică neînțelegere între ce vreți să faceți și unde ajungeți până la urmă să mergeți de fapt. Poate fi vorba și despre parteneriat, despre colaborare. Cumva în acest weekend lucrurile vor merge mai bine. Vă înțelegeți unii dintre voi ca uleiul cu uleiul, nu apă și ulei, ci pur și simplu lucrurile merg așa, ca unse. Un lucru duce la celălalt, faceți o echipă, vă înțelegeți telepatic, din privire, așa, fără să fie nevoie de prea multe cuvinte. Pot fi niște vești care vă bucură, pot fi niște planuri la nivel financiar foarte stabile, foarte concrete, niște idei foarte bune care se nasc în acest weekend, pentru că avem numărul 3, și care vă vor ajuta, desigur, pe voi în relația voastră de cuplu. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie acel moment pe care l-ați așteptat să vă spuneți oful și să vedeți cumva că aici se poate lăsa sub o formă sau alta cu un ultimatum. Recomandat ar fi să vă dați acest spațiu de gândire înainte de a face un ultimatum, de a prezenta un ultimatum partenerului, pentru că partenerul oricum face ce vrea, este pe culoarul său, nu prea vă întâlniți în cazul în care vreți ceva neapărat în acest weekend să se realizeze. Pentru cei care sunteți singuri, aici s-ar putea să fiți implicați în niște chestii administrative și să nu aveți timp să vă gândiți în acest weekend la faptul că sunteți singuri, să vă vedeți de viețile voastre, să fie, uite, un weekend de recuperare, un weekend pentru treburi administrative, dar toate aceste lucruri, să știți că pot contribui la faptul că vă țin pe voi cu mintea ocupată de la ceea ce vă doriți cel mai mult și uite așa din întâmplare să se creeze vreo ocazie să întâlniți pe cineva. Poate fi o ieșire în oraș, poate fi o vizită pe la prieteni și să începeți să auziți sau cineva să vă propună, să vă facă cunoștință cu cineva anume.
Aici, pentru voi există o șansă, dar vedeți că vă gândiți prea mult sau aveți niște idei deja prestabilite despre cum ar trebui să fie, cine ar trebui să fie. Este un tipar limitativ puțin și încercați să fiți mai flexibili pentru că veți fi surprinși și surpriza este plăcută, desigur. Pentru cei care sunteți în perioada de separare și pentru voi aici există o șansă. Voi aveți la îndemână doi ași, asul de spade și asul de monede. Și se pare că dacă vă întâlniți acum, dacă ați sta față în față cu persoana de care v-ați despărțit, ar fi ca și când nimic nu s-a întâmplat. Și vi se spune aici că trebuie o schimbare, să fie cumva o discuție constructivă, pentru că altminteri rămâne la nivel de cuvânt și cuvântul trece. Dacă v-ați întâlni acum, aceasta ar fi soluția, să fie lucrurile concrete și realiste, pentru că altminteri s-ar putea să ieșiți un pic șifonați, atât voi cât și foștii parteneri din asta, sau să nu fie nimic concludent. Și poate de asta nu vă întâlniți acum, pentru că încă nu sunteți pregătiți să faceți un pas înainte către această doză de realism, către această oportunitate, dar deschiși pe deplin către ea. La nivel financiar aici, vă vin niște idei. Să fiți atenți, aveți niște chestii de făcut, niște cumpărături de făcut, să fiți atenți la ce cheltuiți, pentru că s-ar putea să fiți luați de val și să cheltuiți pe lucruri care nu sunt cu adevărat utile. Unii dintre voi puteți inclusiv să mergeți la niște interviuri, să stabiliți niște detalii într-un termen contractual, pot fi niște întâlniri de business pe care le aveți, voi să ieșiți la o activitate socială și când colo toată acea interacțiune dintre voi și cineva anume să se transforme într-o oportunitate de serviciu nou, de business. Poate fi vorba despre niște câștiguri în acest weekend, despre niște câștiguri. Orice ar însemna asta. Pot fi și reduceri în magazine, să aveți vreo surpriză că un produs anume pe care vi-l doriți este redus extraordinar de mult și să îl achiziționați. Vi se spune totuși să fiți raționali, cerebrali, să spun. Ăsta ar fi cuvântul potrivit. La nivel emoțional, uite, aici este o intenție brută. A venit vremea, dacă vreți să vă fie bine din punctul vostru de vedere, să faceți o schimbare, să colaborați, să ieșiți mai mult din casă sau pur și simplu să faceți singur ceva bun pentru voi, pentru că nu o să vină nimeni să facă ceva mai bun pentru noi decât am putea să facem noi înșine. Nimeni nu ne cunoaște mai bine ca noi înșine. La nivel medical aici s-ar putea să fiți prinși acum într-un tratament pe care îl luați, să aveți grijă la oase, la tot ce ține de Saturn, la boli autoimune, uite, la ceva cu care luptați în mod normal, la un fel de dușman ascuns. De unde ar putea veni acea durere? Pentru că da, tratamentul se ia, dar se ia pentru efect, nu vindecă boala, doar ameliorează simptomele. Boala o vindecăm noi, corpul se vindecă singur. O discuție cu cineva vă face foarte bine în acest weekend. Puteți ieși în oraș, la restaurant, puteți avea casa plină de oaspeți, puteți primi o vizită. Sunt bani pe care îi încasați aici. Sau vă faceți un plan, puneți banii așa în diverse conturi, în diverse plicuri. Regele de bâte. Uite, de la 7 de bâte ajungeți la regele de bâte. Vedeți această intenție. A venit vremea să aveți curaj și să vă purtați singuri de grijă, să luați o hotărâre. Și este o hotărâre importantă. Să știți că Saturn retrogradează. El retrogradează în fiecare an, e foarte adevărat. Dar sunt alte grade și gradele acelea au o semnificație. Aici este acest bec, acest felinar, lampă, deasupra capului. Este ca și când vă luminați. Este ca și când știți ce pași aveți de făcut de acum înainte. Ia uite, avem 4 de bâte, o petrecere, relaxare. Este un weekend în care, la nivel de relații, vă merge bine, prindeți încredere, vă simțiți voi bine. Poate fi o întâlnire cu cineva, poate fi o vizită pe care o aveți, poate fi alături de cineva drag. La nivel de relații, dar este bucurie în acest weekend. Și aici avem îndrăgostiții, un prilej foarte bun să vă gândiți în primul rând
la ce iubiți și pe cine iubiți, ce contează și ce nu contează. Unora dintre voi vă aduce oportunitatea să stați de vorbă cu cineva, iar dacă nu o faceți în mod direct, se întâmplă telepatic. Aici cineva își amintește de clipe petrecute cu voi, pentru că există istorie între voi, adică sunt lucruri concrete, s-au întâmplat niște evenimente. De acele evenimente își poate aminti cineva sau poate voi vă amintiți de niște evenimente și în funcție de această întâmplare, de acest eveniment, puteți lua niște decizii de acum înainte. Moartea și transformarea, un fluture, vă pregătiți de ceva, începe ceva. Începând cu săptămâna viitoare, ceva se naște, se transformă, se schimbă, sunteți în prag de schimbare. Și la nivel financiar sunteți în prag de schimbare, apar oportunități și la nivel de relații. Și la nivel de sănătate, uite, vă puteți simți mai bine. Nu spun vindeca că mentalitatea noastră este aceea că nu putem. Spun că vă puteți simți din ce în ce mai bine. Dar, în esență, noi ne putem vindeca singuri. Celulele noastre se regenerează, organele noastre se regenerează. Evident, dacă nu le încurcăm cu emoții, pentru că bolile noastre sunt șocuri emoționale. Și aici avem spânzuratul. Este cineva aici în viața voastră care, uite, merge pe un fir de ață, care se teme să facă un pas înainte, v-ar spune ceva important, dar se teme de reacția voastră și atunci mai bine tace. Dar plănuiește ceva foarte interesant această persoană și este ceva de bun augur. Și fix așa am și intitulat clipul de săptămâna asta, de ieri, de fapt. Vedeți că lucrurile merg, sunt în legătură strânsă aceste zile, aceste chei. Și avem regina de bâte. Coincideți cu cineva în păreri, în dorințe în acest weekend. Ieșiți la întâlniri sau la petreceri, vă ies lucrurile la nivel administrativ, vă simțiți mai bine la nivel de sănătate, parcă și la locul de muncă, unii dintre voi ori aveți liberi, nu aveți stres în această perioadă sau este o perioadă mai puțin stresantă. Dacă aveți stres, uite că apare o șansă să scăpați de el și aici fiecare știe cum mai bine. Dacă sunteți singuri, sigur că puteți cunoaște pe cineva, dar este cineva care este mai timid ca voi. Voi sunteți mai carismatici, așa, persoana aceasta mai rezervată, mai timidă. Uite numărul 3 al copilului, dar și numărul 18. Aici avem arcana luna. Avem și 9 ca număr, deci se închide ceva. Poate îndrăzniți acum mai multe lucruri. Știți cum bat copiii din picior, dar ei nu bat pentru că sunt răi. Ei bat pentru că nu sunt condiționați, limitați. Și uite că vă puteți întoarce, da, mai ales duminică, în acea vibrație a beatitudinii, a mulțumirii sufletești, dar atenție și la haos. Vă așezați așa gândurile în minte, devine ceva clar pentru voi. Vă treziți cu mintea limpede și știți ce aveți de făcut. Sau visați ceva noaptea care vă ridică niște semne de întrebare în legătură cu așteptările voastre și uite cu ceva ce s-ar putea să se fi întrebat ieri. Devine astăzi mai clar ceva. Și să ne aducem aminte și ce specificații am făcut ieri. Este soarele în aspect tensionat astăzi cu Neptun. Nu mai visez cu ochii deschiși, da, am încredere că ceea ce trebuie să se întâmple, se întâmplă, dar astăzi iau și această hotărâre importantă să trec la acțiune. Nu mai rămân visând. Și fix despre asta vorbește Saturn. Și uite, aici avem peștii. Oricât de greu ar fi, eu reușesc. Și avem 10, roata destinului, și aveam aici roata vieții, roata destinului. Unii dintre voi vă gândiți la relocare, ăsta e Jupiter în Gemeni, la o comunicare, ce aș spune dacă aș avea ocazia. Ocazia se ivește, atunci va fi. Ce va fi și cum va fi, ce veți spune. Sau nu vă mai gândiți la cum ar fi dacă, gândiți-vă la cum este dacă. La momentul prezent. Și mai este Neville Goddard, a scris niște cărți despre Law of Assumption, să mă port ca și când deja am. Are niște exemple absolut fascinante și puteți ajunge să manifestați. Însă,
M-a întrebat cineva, bun, și dacă vreau să mă împac cu cineva anume, păi da, te poți împăca cu cineva anume dacă și persoana respectivă vrea. Pentru că altminteri nu poți încălca liberul arbitru al nimănui și dacă o faci, nu ține. Are termen de expirare. Educație. Poate fi vorba despre faptul că înveți ceva sau ai niște rezultate bune cu ai tăi copii sau participi la niște evenimente de unde înveți ceva. Sau te ajută pe tine să tragi o concluzie, dar care se aplică vieții tale zilnice. În curând apar niște schimbări. Uite, avem numărul 5. În curând apar schimbările acestea. Numărul 12. Mergi înainte. Pentru că în curând vei vedea că vei fi mai puternic, în curând vei vedea că te poți vindeca, în curând vei vedea că poți să te regenerezi la nivel financiar. Prin această atitudine. Uite cât de puternici sunt. Se uită unul la celălalt, fiecare puternic în felul său și fiecare știind ce are de făcut. Și aici avem roșu și albastru și avem acele două luni pline. Una a fost luna căpșun și luna albastră. Deci cumva lucrurile astea se recrează. Vei avea șanse noi, acolo unde înainte nu aveai. Relații karmice. Să descurci niște situații cu care te-ai confruntat. Să ameliorezi niște simptome, să te vindești, să te împaci cu omul care încă are sentimente pentru tine. Și ultima carte, intensitate. Intensitatea cu care îți dorești tu anumite lucruri s-ar putea să-ți determine săptămâna ce urmează sau perioada ce urmează, pentru că Saturn se împrăștie așa pe o perioadă mai lungă și aici este vorba despre intenția sufletului tău. Noi aici în materie vedem din A în B, sufletul nostru vede tot conceptul, toată viața. Până și intensitatea aceasta ne vorbește despre sus și jos, despre numărul 11, despre întuneric și lumină, despre acceptare, despre a înțelege că trăim într-un plan dual și că întunericul este în noi, nu este nimeni, doar lumină. Talismanele. Uite, vindecarea este aici, Alice în țara minunilor și avem un stetoscop. Te poți vindeca de confuzii. Fix asta va spune Saturn. De iluzii. De ceea ce ți-ai imaginat tu. Acum îți trece. Te convingi. Singur sau singură. Este problema mea. Eu sunt de vină. Da, s-ar putea să ajungi la concluzia că cineva pur și simplu nu mai merită energia ta, atenția ta. Sau cineva, uite, încearcă să se apropie de tine știind că este vinovat sau vinovată de ceva anume. Avem 11 și 7 minute aici, 8 minute. Întuneric, lumină și puterea. Puterea să accepti viața așa cum este ea, să te întrebi ce este dincolo de această aparență, dar și să ai capacitatea să fii liber. Să înțelegi că doar tu ți-aduci bucurie. Aici este o excursie pe care o poți face. Sau o ieșire în oraș care te ajută. Uite, ceva bine frumos în viața ta. Este liniște. La nivel financiar, primești niște bani. Se întâmplă ceva bun. Pe acest tranzit al lui Saturn vei ști către ce să te îndrepți. Ai undă verde către vindecare. Trebuie doar să vrei. Aleg puterea. Întuneric, lumină, puterea. Am puterea să trec peste tot. Vibrația. Trebuie să fii atent la vibrația ta. Uite și la codependență. La tiparele limitative, la convingerile nesănătoase pe care le avem, la obiceiurile nesănătoase mai degrabă. Pentru că ceva foarte stabil începe. Uite, lucrurile trec, lucrurile apar, unele vin, altele pleacă, dar tu rămâi, tu ești aici mai puternic ca oricând. Se schimbă ceva la nivel financiar, steaua, ți se arată drumul și drumul întotdeauna trebuie făcut în armonie, cu măsură, soarele, ai o reușită,
Ai o veste bună. Bună, îmi vine să plâng. Uite, de bucurie. Îmi vine să plâng. Ajuți pe cineva astăzi sau cineva te ajută, îți șterge lacrimile, te bate pe umăr, te îmbrățișează. Aici, atenție la stomac, la griji. La griji. Niște vești care te pot surprinde, pot fi facturi pe care le poți plăti acum sau pur și simplu afli niște informații care te surprind, te pot șoca, dar nimic din ceea ce nu poți rezolva ulterior. Așteptați un concediu unii dintre voi, iar alții dintre voi poate sunteți la dietă și uite, sunteți pofticioși. Vreți să mâncați lucruri interzise, să spun așa, sau să fiți atenți la alimentele care nu vă fac bine. Este ceva gustos care nu vă face bine. Subconștientul vă va arăta. Veți primi în următoarele luni niște răspunsuri formidabile la provocările voastre. Desigur, dacă vreți. Eu aș sta așa cu o cană de ceai rece, o cafea, fiecare ce vrea să bea, o limonadă și m-aș gândi, pentru că ne ajută vremea de afară să ne gândim, măi, ce am înțeles eu din toate astea? Veți vedea că apar răspunsuri. Uite, la luna 9, pe 6, în Rac, inițiativa de atunci, intenția de atunci se poate manifesta ușor. Cei care aveți animalele de companie s-ar putea să fi observat zilele acestea că au un comportament mai ciudat sau că sunt mai atașate față de voi. Vă protejează, vă ajută pentru că ele ne simt. Avem arhetipul Taurului, unde îl avem pe Marte. Și pe 15 iulie vom avea și o conjuncție puternică între Marte și Uranus, care ne poate aduce așa niște mici interferențe, șocuri, surprize, întreruperi, mai ales la nivel financiar, global, dar și individual, așa, de unde fie suntem ca Humpty Dumpty și ne punem pe picioare, fie s-ar putea să rămânem puțin în urmă. Să fiți atenți la acest lucru. Numărul 4, Împăratul, 46, 64, 10, mai avem aici, sau poate fi și 49, 94, pot fi numere de casă, poate fi și 13, moartea, transformarea, luna aprilie, luna iunie, luna septembrie. Căutarea asta a sinelui, să știți că este o temă foarte importantă pentru toți în această viață. Uite, poți ieși din vibrație joasă. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie vitamina K, deficit de vitamină K. Atenție la curentul electric, din toate punctele de vedere. Atenție la prize, la întrerupătoare. Uite, loz. Poate fi un loz câștigător. Aici avem kiwi. Kiwi este bun, dar este și acid pe de-o parte, nu toată lumea îl tolerează. Atenție la aciditate sau, dacă aveți chestii de făcut în acest weekend, la ce spunem. Sau dacă cineva vă spune ceva și este acid cu voi, aveți capacitatea să blocați. Puteți deschide un lacăt, puteți deschide un sertar, găsiți ceva. Dacă ați pierdut niște documente, niște lucruri prin casă, puteți întoarce un pahar transparent, din acela alb, simplu, cu gura în jos, îl puneți pe masă și îl lăsați acolo. Că apare. Și cam atât, dragii mei. Vă urez să aveți un weekend minunat. Revin cel mai probabil data viitoare cu zodiile. Dacă am timp, revin și cu emisiunea pentru energia întregii săptămâni. Dacă nu, revin direct cu zodiile. Vă îmbrățișez cu mare drag, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să vă bucurați de weekend. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!